Noaptea sus pe cer după un nor se ascunde luna și mă întreb de mii de ori de ce-i doar una. Sus pe cer atâtea stele sunt, dar nu-i nici una. Cum e luna după nori, cum este luna? Sus pe cer, luna este un mister. Pe pământ, numai tu și eu, un mister vom fi mereu. Sus pe cer, luna a apărut și Luceafărul cu un sărut. Pe pământ, numai tu și eu, un mister vom fi mereu.